Hei, salutare lume, vă salut și bine v-am găsit sau regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă în urmă cu aproximativ 2 ani de zile l-ați cunoscut pe Alex, care este mecanic de locomotivă aici în Germania, astăzi vă invit să o cunoașteți pe Mihaela, nașa pe trenurile din Germania. Ne va povesti astăzi cum este să fii controlor de bilete în Germania. Rămâneți cu noi până la final ca să o cunoaștem pe Mihaela mai bine, ca să vedem cum își face treaba, cât de greu a fost pentru ea să ajungă controlor de bilete în Germania. Guten Morgen und herzlich willkommen an Bord der Bayerische Regiobahn auf dem Fahrt nach München Hauptbahnhof. Bună ziua! Sunt Mihaela, am 34 de ani, vin din București și locuiesc în Germania din 2013. Am 10 ani jumate. Am început de jos, am fost la curățenie prima oară, e normal, sau pe șantier. Am șters prafuri pe acolo, am învățat să pun kit între faianță, așa, să vină banul. După aia am lucrat la un casino 6 ani de zile, până când m-am certat cu șeful meu că a vrut să ne scadă la ore. După aia am ajuns pe trenurile de lungă distanță ca stewardeză în bord restaurant. Nu mi-a plăcut și am zis hai să încerc aici și aici chiar îmi place, mi-am găsit locul. De aproape un an de zile sunt la Bayerische Regiobahn, sunt controlare de bilete pe trenuri regionale, Salzburg, München, München-Kufstein și îmi place ceea ce fac. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Mihaela, spune-mi, te rog, cum ai ajuns tu să lucrezi, să fii controlor de tren, sau așa cum e foarte bine cunoscut în România, nașul. Deci tu ești nașa de pe trenurile din Germania. Cum ai ajuns? Ce s-a întâmplat? Ți-ai dorit lucrul ăsta? Ai avut o atracție sau pur și simplu... De când eram mică și călătoream cu trenul în România, chiar mă gândeam, cum ar fi? Dar n-a fost niciodată o atracție, așa, chiar să zic, da, asta e chemarea mea și... Nu! Te-ai gândit doar că ar fi interesant să faci și tu jobul ăsta? Sau îți plăcea ce vedeai în tren? În perioada în care am ajuns aici a fost așa, am fost dat afară de la un loc de muncă, unde am muncit, că m-am certat cu șeful și ajunsesem după aia pe trenurile de distanță lungă. Eram acolo un fel de stewardeză și nu mi-a plăcut, îți spun sincer, am stat acolo 4 luni și nu mi-a plăcut. Deci, în primul rând, a fost faptul că eu trebuie să plec din orașul meu să ajung la locul de muncă. Făceai naveta? Exact, făceam naveta din oraș până în oraș. Și asta îmi lua foarte mult timp. Deci undeva la 60 de ore pe lună și foarte mult timp. 60 de ore pe lună doar naveta? Doar naveta. E foarte mult timp. Sigur că... Și am zis, dacă tot sunt pe tren, hai să încep în orașul meu și să termin în orașul meu. Îmi fac treaba, fiecare cu treaba lui. Și gata. Și așa am ajuns aici. Și așa ai ajuns la firma asta, BRB, ai văzut probabil un anunț pe... Da, sunt peste tot. Sunt pe uși, sunt pe monitoare, sunt lipite, sunt peste tot, sunt anunțuri. Și ți-ai trimis și tu CV-ul? Hai să încerc. Și te-au chemat la interviu. Da, m-au chemat la interviu, am fost foarte emoționată. Ca așa cum de altfel? Da. Și... Știi ce vreau să te întreb? Spune-mi, te rog, dacă a fost greu pentru tine acest interviu, dacă ai simțit că firma te tratează altfel tu venind din România și nefiind nemțoaică. Nu. Nu? Nu, deci sub nicio formă aici nu se face diferențe, dar nu. N-ai avut probleme de genul ăsta? Am avut probleme cu limba, normal, mi-a fost greu pentru că au fost cuvinte pe care nu le cunoșteam. Îmi făceam traducere, îmi scriam acasă, traduceam, dacă era o propoziție pe care nu o înțelegeam, o traduceam, o scriam, o citeam ca să o înțeleg, să știu ce trebuie să fac sau ce am de făcut. Cât timp ai făcut școala? 2 luni a durat, am fost undeva la 17 sau 19 persoane, ceva de genul. Mulți n-au reușit, am început prima oară să învățăm ceva gen mersurile trenurilor, cum merge, pe câtă distanță, ce aia o gară, unde trebuie să oprească, când trebuie să oprească. Când făceam naveta, dincolo îi vedeam și zic, păi vin aici să boier, dar nu e chiar așa. Așa, ce să învață signale, să învață cât ai voie să mergi viteză, câte persoane trebuie să intre la bord, cu ce animale,
Pe ce se pune foarte mare accent e pe persoanele cu mobilitate redusă. Ceea sau mamele cu copii sau cu căruți. Cum ajuți tu persoanele cu mobilitate redusă? Avem un telefon, un program, se numește .NET și acolo, spre exemplu, eu mă înregistrez, eu sunt pe trenul 79013, din München până în Rosenheim, sunt aici. Eu când m-am înregistrat pe trenul respectiv, primesc un mesaj. Pe trenul 79013 avem călător în scaun cu rotile. Bun, și eu știu, vezi că urcă din München Ost și vrea să coboare în Rosenheim. Nici o problemă. O singură problemă este dacă peronul nu este la același nivel cu trenul. Atunci, da, avem o mică problemă, dar asta nu ne împiedică să invităm călătorul în tren. Avem rampă, o putem pune și călătorul intră, ori avem un lift în cazul în care peronul e mult mai jos față de tren și îl coborâm sau îl urcăm. Am avut și cazuri, a fost în Salzburg, mi-a fost treaba asta, eram fix la început, cred că a fost prima lună, vai, și eram atât de speriată și zic, oh, Doamne, și cum folosesc eu liftul ăsta acum? Că una e în școală, Așa e. că ești între colegi și ești cu profesori și imediat îl faci. Și alta e când ești cu toată lumea și toată lumea uită așa, să uită pe tine. Dacă se întâmplă ceva cu persoana aia, tu răspunzi de tot. De la A la Z poți să... Da? Și chiar am invitat atunci 2 călători în scaun cu rotile în tren. I-am luat cu liftul, să zic așa, da, ca e un fel de lift, și i-am băgat în tren. A fost un pic greu, de eram și la început, dar am reușit. Și... De cât timp lucrezi tu aici la firmă? Am început școala pe 1 iunie și am terminat școala la sfârșitul lui iulie și de la 1 august am început singură pe tren. Pot să zic că sunt un pic mai panicoasă așa, cu toate că știu că pot, dar probabil că n-am încredere în mine destulă și așa, și am avut un pic de panică încă în zilele de practică, că nu înainte să încep munca, să fac zile de practică. Deci mai întâi merg pe tren să văd cum se mișcă, ce trebuie să fac, ce trebuie să... 7 sau 9 zile de practică și pe ultima zi de practică am avut un pic mai multă frică față de obicei și pot să zic că am noroc că am avut într-o zi de practică și nu în prima zi de muncă singură, da? Că când am început munca, adică gen trebuia să par sigură pe mine, să știu deja. Adică în continuare mai primesc câteodată panică așa când lipsesc prea mult de la serviciu. Adică? Dacă am concediu de 3 săptămâni, da? Ei, când mă întorc, mă gândesc, oh, Doamne, care mi-era parola, dar ce trebuie să fac, dar care sunt biletele, știi? Adică... Tu răspunzi oarecum de călător, de siguranța lor. Da. Ai făcut și cursuri în privința asta de... Da, comunicare, am avut o zi, sau nu, 2 zile de comunicare, adică cum să vorbim cu... E foarte important lucrul ăsta. Da, cum să vorbim cu călătorii. Eu consider așa, înainte ca eu să fiu aici o angajată sau o controloare de bilete, eu sunt un om. Și înainte ca ea să fie călătoare, e o persoană, e un om. Deci, în primul rând, noi suntem oameni și după aia suntem ce suntem. Trebuie întotdeauna să primească atenția mea și eu la fel, că vorbim, comunicăm, să le spun când ajungem, unde ajungem, ce peron Astea ajungem. sunt îndatoririle tale dacă cineva te întreabă. Dacă pot să le asigur trenul următor, legătura de tren pe care ei vor să meargă mai departe, dacă pot să fac treaba asta. Uneori pot, uneori nu pot, pentru că avem întârzieri. Mai mult de 5 minute un tren nu așteaptă și nu așteaptă dacă e o singură persoană, trebuie să fie un pic mai multe. Sun, întreb, vezi că sunt pe trenul 79013, uite, avem întârziere 5 minute, suntem aproape de Rosenheim. Pot să-mi asigur, te rog, legătura către Salzburg, către Kufstein, nu contează, dar e faptul că, în cazul în care avem, uite, noi intrăm în gară la și 32 și celălalt pleacă la și 35, dar avem astea 2-3 minute întârziere. Păi și atunci nu sun. Ar fi păcat. Ar fi păcat, da. Știi? Și sun și te rog frumos, păstrează, asigurăm legătura aia, că ea iurea. Eu chiar mă simt prost câteodată
Pentru că și ei fac greșeli acolo sus și zice, da, Mihaela, așteaptă. Și trenul pleacă. Și noi intrăm și ăla iese. Din câte știu, ai mai făcut și un curs de prim ajutor. Da, în cazul în care cineva se simte rău sau îi se face rău sau nu poate să respire, încerc să-i acord primul ajutor. Automat îmi sun conductorul, spuneam o persoană, a leșinat sau ce știu eu, nu poate să respire. Până vine ambulanța, tu trebuie să-i acorzi primul ajutor. Clar. Guten Morgen und herzlich willkommen an Bord der Bayerische Regiobahn auf dem Fahrt nach Salzburg Hauptbahnhof. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Nächster Halt München Ost. Să știi că n-a fost ușor. Atâta un dosar plin cu bilete. Deci tot felul de bilete. Bilete de distanță lungă, bilete de zi, bilete de noapte, de Bayern, de bilete regionale. Deci ei... N-a fost ușor. Doamne ferește. Înțeleg că astea 2 luni de zile, 8 săptămâni, 2 luni de zile... Deci doar învățat. Doar învățat. Doar învățat. Altfel nu reușești și n-ai nicio șansă. Au fost 3 examene, iar atunci când am intrat aici să fac școală, am avut o perioadă urâtă în viața mea, nu mi-a fost bine, în privat și chiar mi-aduc aminte când am terminat examenul ăla de la bilete, da? Doamne ferește, deci când am pufnit în plâns, da, de la în hohote așa, să dau tot afară, că nu mai puteam. Păi m-a sunat, au spus atunci, păi te sunăm. Și ne-a lăsat așa, vreo jumătate de zi. Aminte, da. Mamă! Și ne-a trimis într-un oraș să vedem unde este aparatul de bilete acolo în orașul ăla. Nu era niciunul, da? Deci nu există. Și după aia ne-am dus acasă și noi tot așteptam să ne sune, să ne zică, bă, ai luat, n-ai luat, da? Deci eu am plâns în ziua aia toată ziua. Gen să dau tot afară, că deja nu mai prea multă, cum ai zis tu, prea multă presiune pe mine, da? Și mi-aduc aminte, am spus, da! Și mă întreb, Mihaela, ceva? Nu fac bine. Eu eram în hohote încă, da? Și eu întreb, și am luat sau n-am luat? Haide că ai luat. Și zic, pe câte puncte? Și atunci îți dai seama, m-am bucurat că am reușit, da? Deci cu toată presiunea și cu tot ce a fost rău. Dificil, limba, termeni noi. Tot. Și plus tot prin ce treceam eu, viața mea privată. Ce vreau să te mai întreb? Ce se întâmplă, de exemplu, ce trebuie să faci dacă un călător nu are bilet? Întrebarea mea ar pica prost. Mă, de ce n-ai bilet? Sunt mai multe variante. N-am avut timp, n-am avut bani, am uitat sau ce știu eu. Ni s-a spus la școală, avem voie să întrebăm. Vrei să cumperi un bilet de la mine? Adică avem și varianta asta. Da? Poți fi indulgentă. Clar. Deci eu pot să spun călătorului, nicio problemă, dacă nu aveți bilet, puteți să cumpărați unul de la mine. Dar problema e că scrie pe ușă când se intră, ok, urci fără bilet, nicio problemă, dar tu trebuie să mergi singur la controlarea de bilete, să spui, bă, am nevoie de un bilet și nicio problemă, poți să cumperi unul în tren. Încerci să mă iei peste picior și la mișto și să-ți bagi și joc, pe atunci discutăm altfel. Că pot să fac și treaba asta, pe atunci îi spun, nicio problemă, nu vrei să iei bilet, n-ai luat, n-ai făcut, n-ai adres, dă-mi buletin. Gen să scriu amenda. Nu cumpără bilet, nu iese afară, nu-mi dă buletinul, îl sun pe conductor și spun, îmi trebuie poliția la stația D. Și vine poliția? Odată mai durează 2-3 minute, dar vine. Și mai departe se ocupă polițiști. Uite, spre exemplu, am ajuns în Kufstein. Este ultima gară. Și eu aici, în Kufstein, ținând cont că ultima gară și de aici plecăm într-o oră, eu am atribuția de a merge prin tren și am uitat să văd și a pierdut cineva ceva, a uitat cineva ceva, telefoane, portofele, bagaje, genții. Eu dacă îl găsesc, îl iau cu mine, îl etichetez, spun acolo pe ce tren l-am găsit, unde l-am găsit, este băgat în calculator. Asta anunță, toată lumea a intrat, toată lumea în siguranță, nu mai vine nimeni, pot să închizi ușile. Suntem gata de plecare. Trenul e destul de mare, de lung, da? Și poate nu vede până în spate, de multe ori trenul stă în curbă, nu vede, de-aia mă duc
câteodată mai departe de tren, pe peron și arăt, da, în spate e tot ok și în față toată lumea a intrat, poți să închizi ușa, putem pleca. Avem cheile, acesta este dispozitivul POS prin care călătorul poate să-și achiziționeze un bilet plătind cu cardul și nu cash. 2 pixuri, cel puțin, la mine, 2 pixuri, mai am vreo 3-4 prin ghiozdan. Aici am capsatorul de bilete. Uite, este pus pentru 24 a doua, 2004 și am fost pe 79065. Asta e telefonul cu care și scanez și vorbesc și trimit mesaje și trimit e-mail-uri. Uite aici pentru următorul tren. Aici e programul în care m-am înregistrat pe tren și așa intru pe mail-uri să văd cine ce a scris, ce e, dacă e vreun automat de efect de bilete, dacă vreun coleg a avut probleme în tren sau așa. Aici am aparatul care imprimă biletele, înscoate biletele sau scriu amenziile. Ai face aceeași meserie și în România? Ai face același lucru care îl faci acum în Germania? Ai face și în România? Da, nu știu, poate. Te-ai întoarce în România? Nu te-ai mai întoarce niciodată în România? Păi ești doar de 12 ani aici, ca să Nu zic așa. contează, m-am obișnuit, îmi place. Te-ai integrat, ai intrat în sistem? Da, adică... Și a fost greu, probabil, la început, fost. că ai spus? A fost, habar n-aveam de niciunele. Și... ok, dar... Deci nu te mai întoarce în România? Nu. Când trebuie să te trezești, de exemplu, cel mai devreme, când în serviciul ăsta, la ce oră? Bine, în afară de faptul că tu stai o oră să te aranjezi, ca toate celelalte doamne, O oră întreb. o oră trebuie să te machezi, să te aranjezi. Dar să zic așa, cel mai devreme, la ce oră începe serviciul tău? Sau începe? Primul tren e la 4:30 din Rosenheim, de unde locuiesc eu, spre München. Și pentru 4:30 mă trezesc la 3. La 4 plec de acasă, până ajung să-mi iau cafeaua, să-mi pun toate chestiile pe mine, să mă dezmeticesc, adică, ok, intru la muncă, da, gata, sunt cu călătorii, trebuie să spun, trebuie să vorbesc, trebuie să fac, E ok programul, adică pentru diminețile la început, adică prima dimineață sau primele 2-3 dimineți sunt cele mai... până te obișnuiești, da, că trebuie să mergi de vreme în față. Mihaela, încet se apropie timpul să plecăm de aici din Kufstein. Eu personal îți mulțumesc că ai fost de acord să te lași filmată. Știu că ți-a fost greu, că nu ți-a fost ușor. Îți mulțumesc pentru cine ai dezvăluit. Îți mulțumesc că ai fost de acord să apari pe canalul meu de YouTube. Îți urez serviciu ușor în continuare. Deși o să merg cu tine până la Rosenheim, dar despărțire oficială pe video. Îți urez serviciu ușor în continuare și mult succes! Ne vedem la muncă! Mulțumesc că ai venit, că m-ai întrebat. După ce am acceptat, mă gândeam, Doamne, ce am făcut și de ce? Da, dar a fost ok, o experiență mișto să vorbești despre locul tău de muncă pentru românii de acasă. Foarte bine! Uite, ca să îți mai luăm din emoțiile astea, am să-i rog pe abonații mei și pe cei ce privesc acest videoclip să-ți dea cât mai multe like-uri, să-ți lase cât mai multe comentarii. Lasă-i pe ei să decidă, bine? Bineînțeles că trebuie să te complimenteze în aceste comentarii. Nu trebuie, dacă vor. Dacă vor, ok. Probabil că vor vrea. Multe like-uri pentru colega mea Mihaela, lăsați comentarii, urați de bine și ne vedem într-un episod viitor. Să aveți grijă de voi și vă mulțumim că v-ați uitat și mult succes!